Salto, mi devi fare un nuovo episodio di Pokémon Ash Gray. A discussa continuam con Pikachu. Previously on your quest here in Palatown, Bunny obtained the bla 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 metal. Mai departe. Here on Route 1, Bunny obtained the item bicycle. Wow. Arrived in Viridian City. And Bunny saved the game at this location, Viridian Forest. Da. Ei bine, am făcut totul de la început. Și am reușit. Fucking greu. Era paralizat. Avea 1 viață. Și totuși mi-a luat vreo 3 Pokémon ca să-l prind. Serios acum. Serios. Sper că am meritat. Așa. Trainer tips. You can't catch a Pokémon that belongs to someone else. Bla bla bla. Știu. I'm not a stupid. Hai pe Johto. Sper că știi mișcarea gas. Da, o știi, hai. Yay! It's super effective. Haideți să trecem mai departe. Uite un bug catcher. Hey, are you lost in the forest, tu? No. Nu sunt pierdut. Tu ești. I'd like to battle. Și trimite afară un Weedle. Hai să o facem. Folosim doar niște vânt și gata. Și nu. Ai pe bune. Deci trebuia să se întâmple. Trebuia să se întâmple. Nu se putea fără să fiu. Să se întâmple asta. Și nici nu am meritat. Ba da. Player defeated de așa. My beat Link Caesar. No better than my sense of direction. Wow. Really helped, huh? She didn't know the way out of the forest, but I felt like I had so much more energy after I talked to her. Fuck. This is such a big forest, blah blah. Asta, deci, s-o odihnește. Și am Pokémon haluit, dar... Hai să-l level up-uim pe Pikachu. Nimic? O, uite, Pokémon Gem. Fuck. Level 5 Metapod. Ceea ce e practic imposibil. Wild Metapod use tackle. Hai, Pikachu, battle! Pikachu, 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 Pikachu. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Yay, e paralizat. Pentru că dacă l-atingi pe Pikachu devii paralizat. Fuck. Pe bune. Nici măcar nu contează. Fuck you. Și evident că nu primesc destul de experiență. E o Pokéminge, deci am găsit o Pokéminge. Într-o Pokéminge. Cât de ciudat poate fi asta. Mergem prin iarbă. Să găsim vreo omidă. Să o ucidem. Am uitat alte versuri. Electrocutăm omidzi. Așa se face. Trebuie să electrocutezi omidzi ca să câștigi. Dar mai repede, mă. Așa. Așa se face. Like a boss.
Și evident că nu e destul. Haide că asta trebuie să fie ultima. Îl level-apăim pe Pikachu, nu levelăm niciodată și așa o să rămâne. Sincer, eu mie chiar nu îmi place ca să levelez pe Pikachu. Nu îmi place. Nu știu de ce. Nu îmi place mie. Că eu sunt Bulangiu și îl păstrez pe Pikachu așa. Sincer, cam așa fac eu tot timpul. Nu o să le volez în viața mea Pikachu. Pikachu este mai tare decât Raichu. Cel puțin, nu știu, Raichu arată prea ciudat. Pam, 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 fuck you, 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 you. Și am fugit. Ha! Nu o să mă prins niciodată. Da, pe bune. Its power surpasses its evolutionary level. And it over prepare to fit. Nope. Nu, nu o să-l dau pe Pikachu. Pentru că Pikachu e cel mai beșton de aici. Pikachu o să vă facă praf. What? Doi de dată? Well, shit. El și mai mare și el. Haide, battle. Haide, Pikachu, că poți. Fuck me. Pikachu, use Thunder Shock. Fuck me. Yay, a ratat. Pikachu used Thunder Shock. Fuck. Fuck, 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 fuck. Nu pe Pikachu. Yay, critical hit. Battle. Așa, Pikachu. Wow, două criticale la rând. Pikachu used Thunder Shock. Ai pe bune. Haide, Pikachu, că poți să-l bați. Da! Pikachu e cel mai bun. Nivelul 8. Pikachu a învățat Thunder Wave. Și Metapod a crescut la nivelul 8. Da, ați pierdut din nou. Pikachu! Hai să ne haluim Pokémonii și să continuăm. Ah, match better al refresh. Nu, nu vreau din nou. Am dormit deja 2 ore. Așa. Fuck me. Well, the red le appeared. Hai pe bune. Nu, nu vreau să mă bat cu vrețenia asta, e urâtă. Oh, damn. Nu-mi place ce urmează. E de rău. E de foarte rău. De ce? Pentru că tipul ăla apare și în anime, este destul de puternic. Chiar dacă e doar un bug catcher. Ne schimbăm cu Metapod. Greetings, am I addressing to the Pokemon trainer who comes from Pallet? Then I found you at last, I am Samurai. Let's have a Pokemon match and see who triumphs. Da, este Samurai. Barchetul Samurai. Oh my fucking god. Use Harden. Yeah, that's how you do it like a boss. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Folosește Harden.
Mai tare. Fuck me. Haide metapod, poți să-l bați. Trebuie doar să folosești Harden. Fuck. Mai repede că se poate. Bine, deci nu o să reușesc așa. Schimbăm Pokémonul. Fuck. Fuck, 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 fuck. Acum? Fuck me. Oh shit. God damn it. Ah, tot n-am reușit. Oh fuck me. Oh fuck me. Oh my fucking god. Trebuie să se întâmple asta. Hai Pikachu. O poți face. Paralizează-l. Și apoi folosește Thunder Shock. Fuck me. Fuck me, ok? Ce enervant e. Pikachu nu o să piardă niciodată. Da, Pikachu e câștigător. Hai, Pikachu evoluează. Adică level apuiește. E nivelul 9. Un metapod. Un fucking metapod. Oh, fuck me. Poate să folosesc atacul. Fuck this shit. Nu ia bună. Fuck. Yeah, am reușit. Și Pikachu e acum nivelul 10. Ce bine. Sau acel buzuit. Ce buzuit. Oh shit. Niște bedril. Poate metapod. Oh, i-am hipul hialuit. Go metapod. Metapod. Oh shit. L-a luat pe metapod. Metapod! Nu, Metapod! Novice? Eu nu sunt niciun novice! Hei, eu nu sunt responsabil! Hei! But you proved to only be a novice. I nu sunt novice. Ce de la cu ai mă? Nu sunt novice. Tu ești novice. Ești de aici. Tu ai pierdut. Dă-o încoace. Așa se face. Metapod! Metapod a venit înapoi. Oh, shit. What? Bedrel. Ah, mă atacă un bedrel. Dar nu vreau un bedrel. Nu vreau să mă bat cu un bedrel. Și cum de dracu e un bedrel de nivelul fuck me? Hai metapod, du-te, poți să-l bați. Și apoi probabil că o să schimb înapoi cu Pikachu. Pentru că sincer vreau să le evoluez pe metapod. Pentru că sunt în plan lupta asta. Metapod evolua și fuck me. Metapod is hurt by its poison. Well shit. Yay, nu mai trebuie nimic ca să fac aia. Nu din nou! Ei bine, cred că o să-l schimb cu Pikachu. Da, pe bune!
Thundershock. Fuck me, he's not dead. Haide Pikachu, battle, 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 battle. Yay! Harry, ești în Pokémoni. Nu sunt novice. Ca să știi. You little moron. Pam. Nu știu de ce fac asta. Hai Metapod, poți să-l barci. E doar un Caterpie. E o plăcintă de cater. Oh my fucking god. Merge atât de încet. Generația întâi este destul de încetă. Până și remake-ul e destul de încet. Yay, Metapod! I could hear that buzzing all out way out there, de așa ceva. Așa, hai să le volăm pe Metapod. Schimbăm cu Metapod. Și ne batem cu Metapod. Fuck your Harden. Eu folosesc tacle. A, vreau să-i dau mai tare, dar e deja mai tare. Asta o să dureze ceva. Haide, dă-i o critică să iei toată viața odată și gata! Hai Metapod! Hai Metapod! Hai Metapod! Poți să o faci! Yay! Bravo Metapod, așa se face! Fuck! Fuck, fuck, fuck! De ce? O să fie atât de greu să-l bat? Oh, dacă nu dea critică, moream. Pe bune. Hai pe Johto. Hai pe Johto că poți să-l bați. Folosește gust. Ei bine, a avut gust. Aleluia. Da. Cu Metapod. Pe cine a zis că scoate Metapod? Da, tot un Metapod, fac this shit. Haide pe Johto, use gust. Folosește gustul tău. Da, pe Johto. Da, și-a mai regușit, nu știu de ce. Și e nivelul 9 pe Johto. Boosted! Wow! I hope to be able to control a storm of Beedrill like that one day. Then I'd put the sting on anyone who picks on me. Wow, tipul ăsta face foarte multe glume. Buzz dead. Dead. Stai, ce scrie aici? Living Viridian Forest, Pewter City ahead, yay! Hai să schimbăm viteza asta. Ce e asta? Hmm? Flint's Rock Shop, rock souvenirs for you. For yours they are the stone grey city of Pewter. Wow, deci, suvenire de piatră. Pewter city is grey, the color of stone. This town has always been famous for stone. The name's Flint and you're standing on some of my merchandise, young man. These rocks are Pewter City souvenirs. Want to buy some? Nope. Don't tell me you plan on challenging me, Brock. Ba da, o să-l bat. Da, așa cred. Ce vreau să fac? Deci la opțiuni. Așa. S-a salvat? Da.
pentru că merge prea încet, toate, tot textul merge prea încet. Aici e o casă. Aici e Pokémon Center. Îmi place că arată diferit. Și uite și pe Chansey. Mi se pare că pot să vorbesc. It's a video telephone. Ah, The Miracle of Science. Aici, același lucru. Același lucru, nu pot să sun. Well, shit. Deci va trebui ca să mă duc, să mă bat cu Brock, să pierd și apoi să încerc iar. Aici nu mai citesc restul că mi-e prea lene. Hello! So you're Brock. I am the leader of that queue deja. Și că Pikachu este în stage-ul lui cel mai drăguț, nu poate câștiga. Fuck you! As gym leader, I have to accept every challenge, so let's get this over with. Pikachu poate câștiga orice luptă. D. Onix, fuck me. E un level 14 Onix. Serios. Nu o să funcționeze. Pur și simplu o să trebuiască să pierd. Yay, poate să câștig din prima. Oh shit, asta ar fi ceva. Nea, n-am șanse. N-am șanse să câștig. Ai Pikachu, bate-l, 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 poate pot să-l bat. Nea, n-am șanse. E prea greu. A critical hit, wow. Hai pe Johto. Use gust. Folosește gustul. Fuck me. Vântul e foarte efectiv împotriva pietrelor și fac. Folosește tacle. Și nici asta nu e foarte efectiv. Yay. Fuck me! Deci am niște Pokémon care sunt foarte slabi împotriva pietrelor. Trebuie să prind un Squirtle. Squirtle, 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 Squirtle! Oh my fucking god! Pikachu, poate că avem o șansă și din prima. Oh my fucking god! Wow! What? I-a dat 80 de bani. Adică, practic, vreo niciun dolar. Dar ce scrie? Nigă, nigă, nigă. Ah, dar sunt... Fuck me. Trebuie să mă duc să mă antrenez acum. Să vin cu tine. Bine, mă, hobo. Oricine ai fi. E Flint. E ăla. Și ia, uite. Everyone loses sometimes. You can't let that get you down. Da, știu deja. Că e foarte bun. Și Da, but Brock has nine little brothers and sisters to take care of, so he could never live down for regional championships. His good for nothing father left the family to become a Pokemon trainer and they never heard from him again. His heartbroken mother tried her best to hold things together, but led așa știți și voi să citiți. Așa, da. Da, cred. Să-l supercharge-uiesc pe Pikachu. Și du electric plant. Îți dai seama să-l super... Turns the wheel to generate electricity. I believe that it generated some excess power at the one time and it formed itself into a high energy bar. Pam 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 pam.
That light, but your Pikachu should have a shot at taking out Brock. Noroc, îți trebuie. Deci, în sfârșit am ajuns să răspundem la întrebarea, e Pikachu la fel de puternic pe cât se pare? Vom afla! A puzzling orb to be held, by Pikachu raises the attack and special attack stats. Dar cât de mult? Deci așa îl facem pe Pikachu super charge. Hai să ne mai batem încă o dată, bă. Hai, mă. Hai, mă, să ne mai batem încă o dată. Stai, unde era gym-ul? Nu pe aici? Aici! Oh. Hai să vedem ce putem face. Your Pikachu is no match for me. Nu sunt un novice, de ce toată lumea spune asta? Oh my fucking god! De ce îmi spune toată lumea că sunt novice? Eu nu sunt novice. Eu am jucat aproape toate jocurile Pokémon, so fuck you. Tu ești într-o singură generație. Geodude. Hai să vedem cât de puternic e acum Pikachu. Pikachu, use Thundershock! Oh fuck me! Aia a fost ceva. Nu zău. Use Thundershock again. Fuck me. Yay, nu mai trebuie să folosesc. Oh shit. Fuck. Nu o să meargă din prima. Așa pe Johto Battle. Nu folosi defense cur. Defense cool. Oh, nigga. Oh, shit, what the fuck? Cum de plouă aici? Oh, brother, worked hard to raise it, you big bully. Stop it, all of you, this is an official match and we are bla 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 bla. Sper că mi-a healuit Pikachu. Că sincer, nu vreau să mă bat fără Pikachu. No, fuck me. It is raining. Ah, păi da, așa aveam și o șansă. Acum nu mai am nicio șansă. Fuck me. Eu stacle. Fuck! Nu tu, prostule. Ai, mă, Pikachu, puteai și tu să câștigi. Dar nu. Player lost again against bla bla bla. Nici măcar nu se uită la chestia, pur și simplu se uită la mine. Bine, deci ce vreau eu să fac acum este să-mi cumpăr poțiuni. Așa, asta ar trebui să-mi ajungă. Ba nu, Pikachu e destul de puternic să te bată. Use Thunder Shock. Nu mă să-l paralizăm. Paralizăm. Fuck. Use growl. Yeah, battle, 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 battle. Bate pietrele. Oh shit. Yeah, nivelul 11 Pikachu. Oh, Quick Attack? Da, sigur. Oricum chestia asta nici nu foloseam. Bine, deci acum o să fie destul de ușor ca să-l bat, pentru că mai e și plouă. Nu știu cum, dar plouă. Go, Pikachu!
Și acum trebuie să folosesc o poțiune pe Pikachu. Pikachu used Thunder Shock și fuck me! Haide! Trebuie să folosesc încă o poțiune și tot așa. Yay! Nu mai trebuie să folosesc aia. Oh, damn! Thundershock. Haide, Pikachu. Haide, chiar există o șansă. Bine, o să trebuiască să folosesc doar Thundershock. Hai, Pikachu, poți să-l bați. Dar nu fără poțiuni. Dar parcă am folosit Growl. Hai, Pikachu, battle, critică. Hai, Pikachu, poți să faci, Pikachu, hai toată lumea, Pikachu, e câștigător! Yeah, I took you for granted, so I lost. Yay! Am luat un budget. Pam, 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 pam. Deci doar dacă am asta, îi faci pe toți mai puternici, oh god. TM39, ce are? Aha, bla bla. Rock Tomb, oh. I get more pleasure from racing Pokemon than from making them battle. I don't care about being a great Pokemon trainer, I want to become the world's best breeder! Yay! Yay, deci ăsta era tatălui. Da. Wow! Yay! I decided to watch over my children from now on, let Brock pressure his dreams. A, deci pot să merg și pe nisip. Mi se pare că în joc original nu puteam. Dar nu contează, am câștigat! Yay! Best player ever! Am câștigat cu Pikachu! Ah, mă simt foarte fericit că acum Pikachu este super powered. E overpowered. Ei bine, cam atât pentru acest episod, oameni buni. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați pentru mai mult. Iar noi ne revedem data viitoare.